Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un episod de Roblox. Vreau să-mi cer scuze că n-am filmat ieri, doar că nu prea am avut chef și așa nu aveam idei ce să filmez. Dar acum am avut o idee. Astăzi o să ne uităm la toate conturile mele de pe Roblox pe care le-am avut. Așa, dăm aici. La search. La primul cont nu mai știu cum mă chema, dar știu că era ceva cu Ștefan și cu niște numere. Am pus eu niște cifre random, dar al doilea este Ștefan 7Y. Așa m-am gândit eu să pun la al doilea nume. La al doilea cont, pardon. Și așa arătam eu. Așa, acum dacă pun Ștefan 71 Y1. Am mai făcut eu un videoclip de Roblox, primul videoclip de Roblox. Așa mă chema, Ștefan 71Y. Așa arătam. Și după aceea am vrut să dau restart, adică gen să fac alt cont. Acum nu știu cum am gândit să pun numele ăsta, nici nu știu ce înseamnă și cred că nici voi nu știți. Dar nu contează. Următorul este Style Future. Nu știu ce ar trebui să însemne asta, nu știu cum am gândit eu să fac numele ăsta, dar mă rog. Așa. Acesta sunt eu. Așa arătam. Acum dacă scriu Mihai Ștefan 5. Am avut și contul ăsta cu numele Mihai Ștefan 5. Acesta. Așa arătam eu. Și am avut și contul Mihai Ștefan 51. Mihai Ștefan 51. Așa arătam eu. Și acum dacă scriu Mihai Ștefan 780 este numele contului meu. Uite, scrie This is you, adică sunt eu. Asta. Acum așa arăt cu Robux. Nu chiar cu mulți Robux, dar mă rog. Bun, dragii mei, cam atât a fost și acest episod. Sper că v-a plăcut. Dați un like și dați și un subscribe și ne mai vedem. Bye bye!